Bună, prieteni! Acum o să începem să ne jucăm Brawl Stars. Bună, prieteni! Acum iar astăzi o să dăm pe Power League, cum se mai zice. Ia, ce pică noca, băieții! Și... Conflip, nu, pica la red! Eu îl banez Becro pentru că este preferatul meu, așa că, da. Ăla pe Mico. Mico vreau să mi-l iau eu. Doamne, glumesc, Becro. Nu Becro, că nu l-am, scuze. Mă bâlbâi, eu vreau să-l iau pe ăsta, pe Edgar. Da. Și acum... Nu știu pe cine să aleg. Ăsta să și-l ia pe Leon, pentru că e extrem de bun. Și... eu cred că mi-l iau pe Willow, pentru că e extrem de bună, frații mei. Să nu știu pe cine să-mi iau, băieți. Bă, m-a dat afară, ce-i asta? Acum au picat Heist. Nu chiar așa de tare Heist. Dar fine, Red Team Stars Off. Începe cealaltă. Hai, bă, Background, v-am zis deja că e preferatul meu, băieți. Default îl banează pe Spike. Bă, că i-am banat pe ăștia buni. Bine, mă. Cred că mă duc, băieți, puțin să vorbesc cu tata. Cred că, da, nu o să mai apuc să mă duc. Stai că eu vreau să-mi iau pe Mico. Unde-i Mico? Unde-i Mico? Mico, uite-l, yo, Mico, ia. Stai că vreau să-mi iau pe Mico. Așa. Mă duc să vorbesc cu tata, papa. Acum cred că o să se și încheie, deci, pa. Pleacă. Some wackadoodle. You made a big mistake. You smelly seagull. Hai că am început acum puțin. Nu. Ai mă omorât. Da. Nu m-am auzit. Nu acum, că vreau să păcălesc. Am luat băieți. Nu am luat. Da. Șpa, mă duc. A revenit! Bă, era un meci. Gata, stai că... cred că fratele meu umbla, dar în fine... adică nu. Nimeni nu umbla. Cred că mi-a dat brust așa, automat. Pentru că eu n-am un frate. Și atunci vorbea un prieten de-al meu, da. Și da, ideea de videoclip a fost a lui... nu pot să zic numele real, dar am să-i spun nu chiar prescurtare, am să-i spun caracterul lui preferat din FNAF, adică care este el, este Freddy. Și eu sunt Foxy și Springtrap, da? A fost ideea lui și lui Titan Box să fac cu voce, pentru că ăștia sunt preferații lor și chiar se pot transforma. Și da. Asta e. Deci ei sunt abonații zilei, cum ar veni. Și stați, bă, că sunt mai mi se deschidă. Și băiați, la Star Drop-ul legendar, mie mi-a picat skin-ul ăla pe Edgar. Nu ăla de argint, ăla, nu mai știu cum se numește.
Hai, Mico, că Mico e bun, de-aia mi l-am luat și e nervant. Hai, dă-i, încă unul shot. Ha, mă, un shot, hai că Bibi e OP, deci suntem bine duși. Hai, mă, dă-i, hai de capul meu. Ce faceți? Pa, fraților. Pa.